Dinamo a bătut-o pe Steaua cu 38-26 în derbiul de la handbal masculin. Dinamo continuă lupta cu HCM Constanța și Reșița pentru titlu, în timp ce campioana Steaua și-a luat adio de la primul loc. Stăm, ne uităm la tabela de marcaj, nu ne vine să credem, 38-26. V-ați gândit să-i faceți o poză? Da, vă dați seama că nici noi ne așteptam cum au fost deosebi toate meciurile și derbiurile între Steaua și Dinamo. După cum știți, în ultima perioadă, în ultimii ani, ne-am făcut o obișnuință să câștigăm la Chiajna și să pierdem aici. Ne-am dorit enorm să schimbăm istoria și ne bucurăm că am făcut-o și cel mai mult ne bucură maniera în care am făcut-o. Vă spunem că am trecut peste tot, peste faptul că în continuare ne-a prins salarii de vreo 5 luni de zile, iar în meciurile cu asemenea miză și un derby de tradiție chiar nu ne mai interesează. Și ne bucurăm enorm că am reușit să câștigăm și de maniera care am câștigat-o și dedicăm această victorie lui Marian. Asta e bună cu neplata salariilor. Rapidul nu-și ia banii și câștigă, iată că și Dinamo e în aceeași situație. E vreun secret? Da, nu știu, norocul e că la noi, la Dinamo, valoarea o dă forța grupului. Suntem niște băieți minunați care reușim în momentele grele să le strângem și vă spun sincer că au fost și sunt în continuare momente dificile la Dinamo, dar când e vorba de un meci între Steaua și Dinamo, chiar nu ne mai interesează absolut nimic și ne dăruim totuși și pregătim meciul cu 2-3 luni înainte. Păi, meciul cu Steaua e al 4-lea câștigat de voi în acest retur și sunteți acolo bine în lupta pentru titlu, la 4 puncte de HCM Constanța. Da, mă bucur că am dat o palmă la mulți, care ne vedeau în primul rând poate o candidată la retrogradare. Noi am avut un obiectiv clar, să ocupăm un loc care să ne permită participarea sezonul următor într-o cupă europeană. Ne bucurăm enorm că reușim, suntem un obiectiv și cu cât câștigăm mai multe meciuri, cu atât satisfacția este mai mare, pentru că vedem că munca noastră nu este în zadar. Care a fost secretul succesului astăzi? Forța grupului, v-am mai spus. Glumeam în timpul comentariului și spuneam că cineva trebuie să vă lege de bancă ca să puteți sta locului câteva secunde. Am încercat să stau la început, pentru că astăzi era un meci mai special. În primul rând, n-am spus-o la început, acum o spun, băieții joacă de fapt tot acest retur cu gândul la fratele lor. Și am spus, fratele vostru este aici, vă vede și trebuie să jucați pentru Marian Cosma, pentru Petre, care e la Vesprem și care a transmis salutul nostru celor de acolo, pentru că noi ne-am înfrățit cu clubul din Vesprem. Eu trebuia să fiu astă seară acolo, am fost invitat de club și de primar. Ne bucurăm că am câștigat, că am arătat că suntem o echipă care nu duce formidabil din punct de vedere financiar și bine, comparativ cu Constanța, Steaua sau Reșița. Cred că avem salariu undeva la 1 pe 4 din ce au alte cluburi, dar iată că se poate juca handbal de calitate și aici este meritul principal al lui Colin Voica. A făcut o echipă într-un an jumătate. Anul trecut știți că eram pe locul 9. Anul acesta am jucat și cu copii de 20 de ani. Avem pe cei 6 de la Centru de Excelență de la Sighișoara și s-ar putea să facem surpriza până la finele campionatului, pentru că primim și pe Reșița și pe Constanța la București. Totdeauna un meci cu Steaua este un derby. Eu le mulțumesc ambelor echipe totuși pentru modul plin de fair play în care au jucat, dincolo de multele eliminări, dar astea sunt inerente. Arbitrii au lăsat jocul să fie, hai să spunem, spectaculos și de asemenea și tribunele au contribuit la spectacol. Iată că se poate. Rugămintea mea de la început să dăm dovadă toți că putem contribui la această campanie nu violenței și Love Aid, numărul lui Marian, numărul care i-a urmărit viața și iată ne urmărește și pe noi, pentru că am câștigat cu 38, deci cu 8 acolo și iar adversarul a făcut 26, 2 plus 6 sunt 8. Iată peste tot Marian ne urmărește și pentru el joacă echipa și toate echipele Dinamo în acest an vor juca pentru Marian. Acum o să-l sunăm pe tatăl lui să se bucure alături de noi.